Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă prezint o rețetă de dovlecei pane. Pentru preparare ne trebuie 3 dovlecei, 4 linguri cu vârf de făină, 3 ouă, 300 de ml de ulei pentru prăjit, o linguriță cu mărar uscat, sare și piper. Dovleceii spălați îi curățăm de coajă. Le tăiem capetele. Și îi punem deoparte. Apoi îi tăiem în felii. Îi punem în castron. Îi așezăm frumos pe tocător ca să-i condimentăm cu sare și piper. Apoi întoarcem și pe cealaltă parte. Îi punem pe aceștia într-un castron ca să-i condimentăm și pe ceilalți. Peste ouă punem puțină sare și mărarul uscat și le amestecăm. Luăm toate ingredientele și mergem cu ele la aragaz. Punem uleiul la încins într-o tigaie. Dăm dovleceii prin făină, apoi prin ou. Și când s-a încins uleiul, îi punem la prăjit. Îi lăsăm până ce se rumenesc pe o parte, apoi îi întoarcem. Și îi lăsăm în continuare.
Când s-au rumenit bine pe ambele părți, îi scoatem pe o farfurie pe care am pus șervețele absorbante. Vom proceda la fel până terminăm toți dovlecei. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!